Nu înțeleg și faci. Ce nevoie aveam eu să-mi iau bărbat pe cap? În niciun caz pentru sex. Da, totul e bine când se sfârșește cu bine. Eu am un principiu. Când ești la strâmtoare, lasă totul în voia soartei. Numai natura e în stare să facă ordine acolo unde ordinea nu mai există. Poate gândesc așa pentru că sunt de la țară. Crescută în libertate, prin câmpii, păduri, într-o lume încă necontaminată de progres. A, nu, că nu sunt împotriva progresului, numai că am văzut eu că progresul schimbă numai aspectul exterior al lumii. Cu sau fără progres, esența umană rămâne aceeași. Tocmai acest lucru Gabriel n-a fost în stare să-l înțeleagă niciodată. Pentru el tehnica, progresul reprezenta însăși rațiunea de a trăi. În schimb, detesta natura. Ce-am găsit eu la omul acela? No, precis că treceam printr-o vasă neagră. Mm-hmm. Ah, era patronul meu. Lucram de ani și ani de zile în întreprindere. Îl cunoșteam de mult și îl stimam. Luând în considerație că eu pentru întreprindere eram un element prețios, s-a decis să mă valorifice mai bine luându-mă de nevastă. Atât și nimic mai mult. Acest procedeu simplu și concret m-a dat gata. Ce prostie! Pentru că să ne înțelegem, îndrăgostită de el n-am fost niciodată. Elegant nu, distins nu, unde mai pui că avea și o digestia nevoioasă. Răsuflarea lui lăsa de dorit. Eu cam așa am făcut semn socotelile. M-am mărit cu el și gata. Devin și eu una din acele bucoale distinse, care își pun bizonul frumușel pe umăr și se duc în vizită la prietene să-și joace cărți toată ziua. Pe drag, că n-a fost așa! Încă de-a doua zi dimineață mi-a spus clar că persoana mea este absolut necesară întreprinderii și, prin urmare, să am grijă de muncitor, să am grijă de contabilitate, să răspund la de biroul vânzări, toată ziunica. Seara, când ajungeam acasă, eram epuizată. Trebuia să mă apuc de spălat, călcat, curățenie, gătit. Și unde mai pun? Mă băgam seara în pat, frântă de oboseală, trebuia să-mi îndeplinesc și îndatoririle de soție. Și nu era lucru ușor. Când în raporturile astea nu simțeam decât greutate. Și ce greutate! După toate, mai era și gelos. Păi când dracu mai aveam eu timp să-i mai pun și coarne, ha? Când? Nu suporta animalele. Spunea că singurul animal pe care suportă eram eu. Smeția lui. Da, binecuvântat lucru e și conveniența socială. Datorită ei, Gabriel a cumpărat o vilă. Și ne-a dat voie să cumpăr stup de albine. Bucură-te! Cel mai important din viața! S-a pus stacul, a pus copac, el nu venea niciodată, invoca orice motiv pentru că nu putea să suporte florile. Spunea că frunzele au prostul obicei să purifice aerul. Auzi ce prostie! Dar eu stăteam acolo așa în șezlong și mă simțeam așa de bine și într-o zi s-a întâmplat pe 15 august. Stăteam așa întins acolo pe șezlong și mă gândeam la viața mea amărâtă și monotonă. Și mă gândeam că viața mea e la fel ca a lor, albine, monotonă, fără pic de bucurie. Și stând așa, am simțit doi ochi care mă priveau. Era fiul portalului. Un băiat de toată frumusețea, înalt, în joc, cu mușchi, cu păr blond. Iar m-au luat căldurile, cântele lui pădâneau, m-au luat fiorii, am atras pe băiat spre mine.
acolo a fost cel mai minunat lucru din viața mea. Când cine credeți că venea pe cărare? Cine? Cine? El! Gabriel! Transpirat, câmpâind, așa venea cu dosarele la subraț, dar n-a apucat să se apropie, că imediat albina reginei s-a pus pe frunte și a căzut jos totul de albina înăvădit asupra lui. Cum te numești dumneavoastră că am uitat să te rog de tăci? Stupina. Stupina.